Hei, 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 la toată lumea, da, bine. Ce-am saculiți, da? În care, bineînțeles, am ceva. Scuzați că filmez pe masa asta, dar stau la mama la țară. La mama la țară! Și ce la cadă. Și asta am făcut-o eu, personal. Eu. Da. A fost retragerea, mă? A fost? A fost? Ce? Unde asta? Să cam uitați-o, da? Și... Da, uitați, are aici fund, marcă lovituri sau nu știu, 60, 40, 50, 10. Da, asta? Am, vi scuze la foto. Da, ultima va fi surpriză, pentru că, da, asta e de acum, pentru că mi-am luat un spica, unul pentru mine și unul pentru mama. Da. Tata și-a cumpărat, dar nu și-a cumpărat de la cu daste. Asta e Mea Paint Interneck. Sau cum eu mai zice, da, aici 50, 60, 50, 30. Asta e nouă, e de astăzi, nu am mai luat încă unul, de când mi l-a dat mama aia surpriza, că nu vrea noi pe mica. Apoi asta, A Zebra of Different Strips, da, 70, 80, 50, 40, da. Asta e, da? Da. Asta e surpriza, da, exact. Asta mi-a dat mama pentru că e de metal. Exact, e de metal, deci, oh my goodness, oh my goodness. E foarte tare, deci, uitați, energie 100, bam! O să-mi iau merită să dăm poză, că știi ce îmi place mie cel mai mult. Deci, astea sunt noi, astea sunt de ieri. Am început colecția de ieri. Astea sunt astăzi, da? Și astea sunt toate din acest saculeț. Pa, pa!